Salutare, frate, și bine v-am regăsit la un nou episod. Sunt alături de Eli. Aici vom prezentăm de camera și astăzi o să facem... O să ne jucăm Brawl Stars. Hai să începem. Nu uitați să dați un like, să facem până la 100.000 de like. Și astăzi vrem să vă arătăm cum putem să-l batem noi pe la robotul mare. Dacă nu mă moară ăsta. Nu te omoară. Ba da. Dă-i pe el, dă-i pe el, dă-i pe el, dă-i pe el. Dă pe ea. Dă-i pe el, dă-i pe el. Bă, Bine. După aia o să... Acum vorbesc eu. După aia o să ne uităm. Uite, joacă. Ok, văd că avem 9 de alea cutii. Am bătut urs, ok, foarte bine. Așa, Văd că ăla are boală pe el, ok. Gata. Ok. Văd că e el primul acolo. Da, ultimata. Ok. Ok, am terminat meciul. Acum o să ne uităm la ăștia. Ok, văd că au dat un gol. Ok, e Jackie, Bibi. Roza. Ok. Văd că Roza ține mingea. Ok, au un gol albaștri. Roza asta acolo. Cred că a fost deșteaptă. Ok, văd că am omorât-o Jackie. Ok, dacă vine ăla și... Da. Ok, al doilea gol, au câștigat. Și cam atât a fost pentru acest episod. Nu uitați să dați un like, share și să dați la notificări să vedeți când mai postez. Eu am fost George, vă salut. Pa! Stai.